Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Mai țineți minte că în primăvara anului 2021, adică anul trecut, am făcut un material despre tăierea pomilor fructiferi pentru începători. Chiar aveam această vestă pe mine și de aceea am luat-o și azi, pentru că din nou a venit rândul să tai acest măr, pentru că el este cel pe care vi l-am prezentat în materialul acela. După cum ați văzut atunci, pomul căuta foarte multă lumină, coroana lui era foarte strânsă, am reușit să permite luminii să intre în coronament și să-i dăm o oarecare formă, o oarecare simetrie, dar mai ales am reușit să îl stimulăm să aibă niște creșteri în direcțiile pe care le-am vrut noi. Dacă azi tot tai pomi în grădină și a venit rândul acestuia, de ce n-am face și episodul 2? Și anume să vă arăt următorii pași, pentru că este foarte important să știți ce va urma după acele tăieri de formare. Pentru că anul acesta vom face tăieri de formare, de întreținere, dar mai ales de fructificare, de forțarea rodului, pentru că pomul a intrat în anul 4 și anul trecut, în urma acelor tăieri pe care le-am făcut, a fructificat. Chiar l-am prezent într-un material în care vă prezint grădina bio și vă mulțumesc pentru 60.000 de abonați, dacă nu mă înșel. Cei care vreți să vedeți materialul și să vedeți cum a fructificat, îl puteți viziona acolo. Așa că luăm camera și vă detaliez în coronament care sunt următorii pași de urmat. Sunt sigur că unora dintre voi le va fi de folos. Așa că haideți să ne apucăm de treabă. Și înainte de a ne lua de treabă, haideți să recapitulăm puțin în mare ce am făcut. După cum observați, aici am eliminat acea ramură de schelet care mergea și mi-a aglomerat centru. În părțile acestea am făcut niște tăieri de transfer pentru a crea etajul și a duce puterea de creștere pe verticală undeva pe orizontală. Am lăsat aceste formațiuni pe interior, care erau niște ramuri de rod în devenire și unele din ele chiar au devenit ramuri de rod propriu-zise, mai exact burse de rod, cum le observați pe acestea aici. Am lăsat și în etajul inferior creșteri, cum este aceasta de aici, care au dezvoltat niște burse de rod, respectiv aici aș putea să spun că este chiar o vatră de rod, pentru că avem o bursă de rod și mai avem câteva elemente de fructificare. La fel am mers pe toată latura exterioară a pomului și am făcut tăieri de reducție a ramurilor vegetative la un ochi, la un mugure îndreptat în zona în care vroiam eu să crească. Uitați, aici de exemplu am avut o secțiune, automat mi-a generat o nuielușă, o vedeți aici, o țăpușă și un pinten, formațiuni de rod. La fel am tăiat cam prin toate părțile, exact cum vedeți și aici, exact cum vedeți și aici, mi-a generat creștere în sus, dar mi-a creat o bursă de rod și așa mai departe. Iar acum, pur și simplu, trecem la treabă. Următorul pas pe care trebuie să-l faceți dumneavoastră este să eliminați toate elementele verticale din partea superioară a pomului și din interiorul pomului, pentru că este foarte ușor să faceți acest lucru. Mulți recomandă să vă uitați de sus în jos, de jos în sus sau să începeți din anumite poziții, dar dumneavoastră nu trebuie să faceți acest lucru. Și primul pas, din punctul meu de vedere, mai ales că este pentru începători, pentru a vă fi mai ușor, este să eliminați tot ceea ce crește vertical în partea de sus a pomului, exact cum este aici, acești lăstari de tip lacom care consumă seva a pomului, dar și pe cei din interiorul pomului. Îi păstrați doar pe aceea pe care îi aveți nevoie să formați alte ramuri de semischelet. Haideți să intrăm pe interiorul pomului și să tăiem toate aceste formațiuni verticale și, foarte important, le veți executa tăieri la inel pentru a nu genera alte creșteri noi. După cum știți din materialele mele trecute, unde nu doriți generare de creștere nouă, tăiați la inel. Unde doriți generare de creșteri noi, tăiați încet. Așa vom face pe toată suprafața pomului, în tot coronamentul, tot ce este vertical eliminăm de la inel. Și cam asta am avut de făcut în interiorul pomului. Mai avem și aici două creșteri pe care trebuie să le eliminăm.
întâmplat ceva la foarfeca mea. Vedeți? Foarfecă scumpă. Așa. Eliminăm și aceste creșteri pe care le-a generat pomul acolo unde am făcut eliminarea acelei ramuri de schelet și în momentul de față am eliminat tot ce era vertical pe interiorul pomului. Următorul pas va fi să eliminăm tot ce este vertical pe partea de sus a coronamentului, dar mare atenție! Vă uitați la pom și căutați o simetrie a lui. Căutați ca dumneavoastră să eliminați mai întâi creșterile verticale care sunt pe partea interioară a pomului, cum ar fi acestea de aici. Chiar dacă veți reveni după aceea să faceți alte tăieri, să mai eliminați din ele, dumneavoastră eliminând aceste ramuri din interiorul pomului care cresc spre verticală pe interior, vă va fi foarte ușor să vă dați seama ce aveți după aceea de făcut. Observați, am tăiat toate ramurile care mergeau vertical pe interiorul pomului. Următorul pas este să vă uitați pe laturile pomului și să căutați să transferați puterea de creștere pe verticală a pomului pe cea de orizontală. Este foarte important acest aspect pentru buna creștere a pomului. Dar mare atenție! În momentul în care faceți aceste tăieri, faceți-le la niște tăieri de transfer. Adică vă uitați ca din ramura principală să aveți o altă ramură care se dezvoltă, care crește într-o zonă în care vă va garnisi pe viitor coroana. Exact cum este aceasta de aici. Deci ea mergea pe vertical, eu i-am dat o tăiere de transfer într-o zonă în care vreau eu și în care mi este de folos. În cazul de aici, observăm formațiuni de rod în devenire, acești pinteni. Aici putem face o tăiere de transfer chiar la un pinten, pentru că va genera aceste formațiuni de rod și nu este nicio problemă. Căutați întotdeauna ca etajul superior unde faceți tăierile să fie cât de cât simetric, adică nu într-o parte mai lung, mai înalt cu 15-20 de centimetri și într-o parte mai mică. Reveniți pe toată latura pomului, faceți aceste tăieri. Uitați, aici avem nuielușe, dacă puteți face și tăieri de transfer către o ramură de rod este perfect. Și așa faceți pe toată latura pomului. Cum observați aici, avem formațiuni de rod. Această ramură, teoretic, trebuie îndreptată că merge spre interior, dar eu anul acesta nu o să o elimin. O să fac o tăiere în acea zonă și las această ramură să-mi consume din sevă și să-mi garnisească acolo, urmând ca anul viitor să vin și să o tai. Aici mai aveam o soluție, puteam să o tai și să îi dau putere acesteia de aici, dar momentan, anul acesta, nu fac acest lucru. Mergem mai departe, la fel, tăiem la transfer către formațiuni de rod, avem formațiune de rod aici, avem formațiune de rod aici, la fel și în această parte, aici am o zmicea care crește într-o zonă în care vreau eu, îmi va genera rod, o tai la transfer. Aici am o creștere verticală, dar am formațiuni de rod pe această parte și vin și tai doar creșterea verticală la inel. În această parte am de asemenea o ramură care merge pe verticală, care pleacă pe verticală, dar aceasta o voi folosi ca ramură de semischelet pentru a-mi genera niște formațiuni de rod și pentru a garnisi coroana și astfel o voi secționa ca acest mugure să meargă în această zonă de aici. Continuăm traseul, avem nuielușă, formațiune de rod și facem o tăiere de transfer. Observați? Foarte ușor, nu? Și în acest caz, la fel avem formațiune de rod aici, tăiere de transfer. Mă uitați în coronament, la fel și aici, tăiem la o formațiune de rod, aici tăiem la fel transfer formațiune de rod și vă uitați, în cazul meu, observ că mai am o problemă în această zonă de aici. De fapt și de drept, cred că o să elimin la această formațiune din această parte, pentru că, după cum vedeți aici, nu am ce să aleg.
las puțin telefonul și o să o tai cu fierăstrăia să vedem dacă merge cu foarfeca. Dar cred că merge fără probleme. Hai, descamerez. Așa, am eliminat-o în totalitate. Și până aici totul este bine. După aceea vă uitați din nou la simetria pomului, să vedeți dacă este în regulă și cred că o să revin și o să elimin fără probleme și pe aceasta de aici. Deci, dumneavoastră, după ce faceți tăierile propriu-zise, vedeți unde nu se încadrează simetric și reveniți și puteți să faceți acele tăieri. După aceea, după ce ați făcut acest lucru, vă îndreptați privirea către baza de jos sau în zona de centru și faceți aceleași tăieri pe care le-ați făcut și în partea de sus. Da? Tăieri de transfer la ramuri de rod, care merg în vertical sau care se duc să calce sau să intersecteze, să se facă concurență cu alte ramuri, trebuie eliminate. După cum știți, ramurile de rod în general sunt ramuri de vigoare mică spre medie, nu au nicio problemă și le puteți lăsa fără probleme în pomul dumneavoastră. Aici am o bursă de rod, nu mă ating de ea pentru că aceasta va fructifica. Merg mai jos, mai lucrez puțin pe această zonă, cum fac și aici. Observ că aici, jos undeva, am o oarecare concurență și elimin aceste concurențe pentru aceasta și las formațiunea aceasta de rod fără să umblu la ea în această parte. După cum vedeți, toate ramurile sunt garnisite cu pinte și cu formațiuni de rod pe tot cuprinsul lor. La fel și aici, avem în vârf o bursă de rod, ele vor fructifica, vor genera ramuri de rod. Haideți să vă dau un exemplu. Aici am două formațiuni de rod, o vatră aș putea spune pentru că a fost formată din două burse pe care o vedeți aici și încă una în această zonă. Ei bine, aici faptul că una calcă pe cealaltă este o problemă și trebuie să renunțăm la una. O caracterizați. Vedeți unde se îndreaptă aceasta? Se îndreaptă către acestea. Aceasta unde se îndreaptă? Către un spațiu liber. Atunci vin foarte simplu și o elimin pe aceasta de aici și astfel am eliminat concurența și am permis și razelor solare să intre în interiorul pomului. După aceea vă mai uitați să vedeți dacă aveți creșteri către centru, cum este aceasta de aici, le eliminați de asemenea la inel, fără probleme și cam aceasta este toată operațiunea de tăiere a pomului. Mai puteți reveni și vă mai puteți uita, de exemplu în acest caz aici, avem două formațiuni de rod, umbresc, calcă, le voi elimina pe amândouă. La fel de la inel, nu este nicio problemă și astfel am terminat de tăiat pomul nostru. Mai avem aici la tulpină doi drajoni pe care îi vom elimina și pe aceea și cam acesta este pomul, dragilor. Uitați. Știu că tendința multora este să chielească oarecum, să elimine mult mai multe elemente de semischelet, dar nu este un lucru bun. Cel puțin în primii ani de viață, pomul trebuie lăsat așa cum îl vedeți dumneavoastră. Ce am făcut eu în special? Am eliminat toți lăstarii lacom, toate creșterile pe verticală. Am creat din nou lumină în interiorul pomului, de fapt și de drept am păstrat zona aceea luminoasă pe care am creat-o anul trecut. Am făcut tăieri de transfer către formațiuni de rod, da? Pentru ca pomul să genereze seva către o ramură de rod și nu să o genereze către creșteri lacome. Am redus oarecum din densitățile care călcau una pe alta. Aici este o ramură la care s-a jucat fata mea cea mare. Sper să, cu aceea am tăiat-o încep, sper să-mi genereze o creștere. Și foarte important, nu m-am atins de formațiunile de rod, de ramurile de rod în devenire și de ramurile de rod propriu-zise. Uitați. Deci de acestea eu nu m-am atins sub nicio formă, le-am lăsat în pace, indiferent de felul în care a crescut ele. În acest fel, pomul va genera seva către aceste formațiuni de rod și astfel el va căuta să dezvolte noi formațiuni de rod unde să meargă seva. Astfel noi am creat un echilibru atât între partea vegetală cât și în partea de fructificare a pomului. L-am echilibrat, i-am dat lumină și i-am dat
treabă, dacă am putea spune, pentru anul viitor. Și anume să-mi creeze burse de rod pe aceste zmicele și pe aceste nuielușe pe care le-am lăsat eu de anul trecut și pe care le-am lăsat și anul acesta. El pur și simplu are ce face acesta. Deci, dragilor, cam acesta este pomul. Sper că se vede bine. Nu știu, dar nu se vede în 3D pentru a vedea exact simetria lui, dar eu vă spun că este tăiat perfect. Deci ați văzut, dragilor, reguli simple de tăiere. În general sunt cam aceleași, decât că trebuie să știți cum să gestionați încoronamentul pomului, lucruri pe care îl poate face oricine atunci când are cunoștințele necesare. Adică cunoaște care sunt formațiunile de rod și le găsiți pe canalul meu, aceste elemente structurale pe care vi le exemplific detaliat, vi le arăt, vi le prezint și nu aveți cum să nu le cunoașteți. Și dacă știți toate elementele structurale ale unui pom și știți care sunt regulile de bază la tăierea pomilor, în special la semințoase, pentru că o să facem videoclipuri și despre sâmburoase, dar nu știu dacă mai avem timp în acest sezon, atunci totul este foarte ușor. Important este să luați farfeca și să mergeți să încercați chiar dumneavoastră aici în grădină, astfel încât să aveți niște rezultate uimitoare de care sunt sigur că veți bucura pe parcursul vieții. Așa că farfecă, fierăstrău și haideți la treabă. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. V-am pupat!